Frumoși mei tauri, bine ați venit, dragilor, la etalarea bonus pentru luna aprilie. Înainte de toate vreau să vă urez sărbători fericite, să petreceți frumos de Paște și să ne vedem cu bine, bineînțeles, în următoarea perioadă. Începem cu primele 3 mesaje bonus pentru voi de la cărțile Oracol. Să vedem pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Taur, care sunt mesajele bonus pentru luna aprilie. Mai amestecăm o dată. Ok. Intuiție. Foarte tare. Un nu aici. Atenție. Un refuz poate fi. Și verbul creator. Repetiție la capătul cărților. Taurul poate fi un semn zodiacal cu foarte bună intuiție. Toți avem intuiție, doar că unii dintre noi facem sau nu, o ascultăm sau nu. Însă, pare că intuiția ta îți transmite numai lucruri negative. E ca și cum simți doar că nu o să iasă, nu o să fie, nu se poate, da? Aici avem verbul creator. Pentru mine verbul creator reprezintă vocea noastră. Ce-ar fi să recreăm o atmosferă mai pozitivă, aș spune, pentru că dacă tu intuitiv te duci direct pe nu, pe refuz, pe nu se poate, nu o să fie, nu o să se schimbe sau nu o să se schimbe, da, nu o să se schimbe situația și așa mai departe în viața mea, ce crezi că creezi? Pentru că ceea ce spunem, verbul creator este ceea ce noi spunem. Dacă intuiția mea îmi transmite că totul este negativ și că nu are cum să iasă nimic așa cum îmi doresc, ce crezi că o să materializezi? Ceea ce spui cu tărie, da? Așadar, mare atenție, dragi tauri, pentru că pare că este un cerc vicios pentru voi, pentru că nu e prima oară când se întâmplă, avem aici repetiție, tot te învârți în aceeași dinamică de ceva vreme, da? Așadar, mesajele, eu așa le simt pentru voi. Pentru alții dintre voi, dacă aici trebuie să țineți conversații cu cineva și indiferent că primiți un nu, nu o lua într-un fel sau altul ca pe un refuz definitiv. Ce spune vocea interioară? De ce ai primit un nu? Sau de ce? Întreabă-te de ce primesc un refuz. Ceva, poate nu este un refuz, nu e primul refuz. Da? Aici s-a mai repetat. Poate aceeași persoană ți-a refuzat ceva cândva. Sau tu i-ai refuzat ceva cândva. Aici vorba, ascultă-ți vocea interioară. Intuiția este vocea interioară. Da? De ce crezi tu? Gândește-te un pic. De ce crezi tu că tot primești refuzuri de la această persoană sau situație? Nu contează, pentru fiecare dintre voi e diferit. E ca și cum tu vrei să o iei pe un drum și tot vezi piedici. Dacă tot vezi piedici, nu e clar că nu e drumul pe care tu trebuie să mergi? Da? Cam asta e ideea. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Zece de monede. A avea totul este diferit pentru fiecare în parte. Așadar, tu îți dorești tot. Taurul nu este semnul zodiacal de totul sau nimic. Nu, dar este pe axa totul sau nimic. Pentru că sunteți pe axa Taur-Scorpion, da? Scorpionul este alb sau negru. Am sau n-am. Ești cu mine sau ești împotriva mea.
Suntem foarte mulți dintre noi, sau majoritatea, chiar aș spune toți, avem momente când ne polarizăm. În loc să fim tauri, ne polarizăm pe zona Scorpion, devenim drastici, dramatici, totul ne se pare negru, wow, da, atenție, dacă te simți că ești polarizat pe zona Scorpion, ești de acolo că tu nu ești Scorpion. Tu trebuie să menții un echilibru între energia Taurului și energia Scorpionului, da, nici prea de tot aici, vreau de toate, am 10 de monede aici, vreau să fie, ca eu să fiu fericit, trebuie să am de toate. Aici mesajul este următorul: a avea totul este diferit pentru fiecare. Ce tot îți dorești? Pentru că dacă îți dorești avere, îți dorești o relație stabilă, dacă îți dorești, nu știu, habar n-am, 10 de monede poate fi orice, da? Abundență, să nu-ți lipsească niciodată nimic. Taurul, da, vrea stabilitate, însă când exagerăm în vreau totul ca să fiu fericit sau nu o să fiu fericit până când nu o să am totul aici, deja este o extremă. Întreabă-te ce din acel tot pe care ți-l dorești îți aduce cu adevărat sau nu fericirea. Fericirea e diferită pentru fiecare dintre noi. Pentru că aici avem un refuz, ceva pentru unii dintre voi se întâmplă. Avem asul de monede, dragii mei, la voi cu monede. Oportunitate de abundență. Acum, putem să... pot să deduc de aici că unii dintre voi sunteți în căutarea unei stabilități financiare. Ori e vorba de un proiect, da? Poate fi și o stabilitate emoțională, o nouă relație, da? Stabilă. Poate fi. Însă, tu ești setat pe negativ. Tu dacă nu stai de vorbă cu tine, tu nu vei ajunge la acel tot pe care ți-l dorești. Pentru că dacă ești setat pe negativ și zici, nu o să ajung, nu o să pot să am atât, nu o să pot să creez sau să consolidez relația asta sau să-mi găsesc pe cineva serios cu care să construiesc. Când ești setat pe negativ, nu vei avea. Eu am spus de la început ce am simțit, cam asta pare că vrea să ne spună. Pași de monede, deci aici monede. Când viața îți dă lămâi, fă o limonadă fermecată. Dragii mei, e ca și cum trebuie să jucați cu ce aveți. Încearcă să fii fericit cu ceea ce ai în mâinile tale acum, ascultă-ți vocea interioară și ieși din setările negative. Eu nu pot să spun altceva. Dacă tu vrei să-ți creezi o nouă viață, o nouă relație, tu trebuie să faci schimbări într-atât încât să te joci cu ceea ce ai în momentul de față. Nu poți să faci altfel. Trebuie să ieși dintr-un cerc vicios în care ai tot repetat un anume tipar de negativitate. Nu pot să zic altceva. Aici avem 5-ul de cupe la capătul cărților, foarte tare. Ceaiul vărsat nu este sfârșitul lumii. Aici avem această persoană care a scăpat ceașca sau ceștile și le-a spart. E ca și cum, wow, ce dramă, nu-mi ies lucrurile, întârzie lucrurile, nimic nu se concretizează în viața mea și sunt aici foarte pe negativ și sunt foarte trist și e ca și cum simt că e sfârșitul lumii, ceva mă face să stau într-o stare de genul ăsta. Nu e sfârșitul lumii. Cu ceea ce ai, și dacă ar fi să vorbim aici despre un refuz, da? Dacă ești refuzat continuu de aceeași persoană, poate nu e persoana pentru tine. Degeaba tu vrei să construiești ceva serios cu persoana asta dacă ea nu vrea. Unul nu poate să construiască o singură persoană într-o relație. Într-o relație suntem doi, avem nevoie ca amândoi să venim cu aceleași investiții, dacă vreți, da? Hai să vedem mai departe. Îngerii iubirii. Foarte interesant. Conversație cu inima deschisă. Vorbește sincer despre ceea ce simți cu partenerul de viață sau cu cel care te refuză în cazul în care ești singur.
Învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt. Wow! Mesajul ăsta, îmi cer scuze, mesajul ăsta este super tare. Îmi place la nebunie mesajul ăsta. Conversație cu inima deschisă. Atâta timp cât nu vorbim, da? Nu suntem ascultați. Cum cerem să fim ascultați dacă noi nu deschidem gura? Și dacă nu deschidem gura, să vorbim din inimă. Conversație cu inima deschisă, da? Tu poți să intuiești, depinde, fiecare dintre voi intuiți ce vreți în legătură cu acea persoană, de exemplu. Însă până nu deschidem gura, nu putem ști dacă într-adevăr vom primi sau nu o negație sau, mă rog, o negare, un refuz din partea celelalte persoane sau un dezacord, că poate nu sunteți de acord în ceva anume. Insist aici, simt să repet. Dacă ești extremist și ești pe totul sau nimic, îmi dai totul sau nu vreau nimic de la tine, aici problema e a ta, nu e a celuilalt, da? Mai departe, învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt. Indiferent că ești sau nu într-o relație, pare că încă nu vă cunoașteți 100%. De ce nu vă deschideți unul față de celălalt? Pentru că stați voi așa pe intuițiile alea pe negativ, ca și cum, aoleu, n-am cum să vorbesc, n-am cum să mă deschid, n-am cum să-i spun nu știu ce, că dacă, habar n-am, mă lasă sau ce știu eu. Mesajul ăsta cu învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt spune următorul lucru. Deschizându-vă unul către celălalt sau, vezi aici spune spunându-vă secretele unul celuilalt. Eu n-aș spune că e vorba despre secrete, că până la urmă fiecare dintre noi avem anumite lucruri care nu vrem să le împărtășim nici măcar cu partenerul de viață. Da? Ideea nu e de secrete, ideea este conversație cu inima deschisă. Dacă eu mă vulnerabilizez că atunci când vorbesc despre ceea ce simt cu adevărat și vorbesc cu partenerul de viață, bineînțeles că e un risc, dar tu știi pe cine ai în pat lângă tine, nu? Acum hai să fim serioși, dacă stai cu Vasile care nu face decât să-ți dea capace, normal că n-ai cum să te deschizi și să ai încredere, să-i spui ceea ce simți. Aici nu intru în povestea asta, că fiecare are partenerul care l-are și l-a ales singur. Însă când tu te vulnerabilizezi sau amândoi vă vulnerabilizați și vorbiți cu inima deschisă, conexiunea între voi se face mai puternică. Asta ne spune acest mesaj. Ok? Cu cât stăm mai închiși, cu atât relația nu funcționează cum ar trebui. Conexiunea nu e una strânsă, indiferent cât de mult ne place să ne mințim, pardon. Codependență. Dependențele afectează viața voastră amoroasă. Dependențele pot fi de tot felul, că sunt adicții, că sunt năravuri din astea să fim morocănoși, că sunt tipare negative de comportament. Voi știți, vă afectează viața amoroasă. Indiferent că sunteți singuri sau sunteți în cuplu. Copiii. Viața ta amoroasă este influențată de copii. Ori pentru că aveți copii. Dacă sunteți singuri, de exemplu, sunteți divorțați, aveți copii. Poate tu ești negativ din cauza că am copii, cine mă mai ia pe mine acum sau cine mă acceptă cu copii. Dragii mei, trăim într-o lume, într-un secol extraordinar de minunat, îmi vine mie să spun. Și problema cu copiii este cea mai mică problemă de care putem să ne agățăm, să negăm sau să refuzăm să intrăm în relație. Mi se pare o tâmpenie să mai gândim așa în momentul de față. Dacă sunteți într-o relație și copiii sunt mărul discordiei între voi, pentru că fiecare dintre voi ori, nu știu,
unul zice ceva, altul zice altceva copilului și voi începe să vă luați la ceartă din cauza că nu cădeți de acord în educația copiilor. Aici problema e a voastră, duceți-vă, dragii mei, faceți o muncă conștientă cu voi, mergeți la terapie, habar n-am ce să vă zic. În momentul în care trăim într-o relație în care noi doi ca parteneri nu suntem capabili să cădem de acord pentru că noi habar n-avem unul de altul, nu ne cunoaștem cu adevărat, nu ne vorbim cu adevărat, nu ne deschidem să vorbim, să avem o conexiune sănătoasă între noi doi, ce pretenție avem să ajungem să fim în stare să ne educăm copiii amândoi pe aceeași linie, da? Da, asta e o chestie de psihologie, trebuie să vă duceți și să vă faceți treaba fiecare dintre voi. Copiii nu sunt motive de ceartă, în primul rând. Copiii sunt inocenți și fac ceea ce fac pentru că părinții nu știu ce să facă cu ei înșiși și practic ajungem să ne folosim de copiii noștri ca să ne aruncăm oale în cap și alte minuni. Codependența. Ce sunteți? Dependenți de relația asta sau de partenerul de viață doar pentru că aveți copii? Deja e o altă problemă în care refuz să intru. Da? Eu am tot dat o grămadă de sfaturi și de multe ori lumea se întoarce împotriva mea și zice, păi am copii, unde să mă duc? Da, eu nu intru, nu zic nici stai, nici pleacă, nici nu, eu nu mă mai bag, gata, nu mai zic altceva. Hai să vedem mai departe. Da. Sau invers, voi cei singuri stați în relații, sau pardon, nu intrați în relații pentru că celălalt are copii. Da, nu, din nou, poate fi și asta. Dacă tu nu-ți dai voie să cunoști persoana aia așa cum este, nici nu știi ce viață a avut, dacă e despărțită și are copii, de ce să fie atât de închis, da? Într-o căsuță mentală în care se zice, nu, că mie nu trebuie persoane care au copii din alte căsnicii. Schimbă chipul, Uranus e la tine acolo de 5 ani, mai stă încă un an și ceva, 5 ani și ceva, are de când stă acolo și vrea să schimbe chipul. Schimbă chipul, Taurule, nu mai poți stai așa în căsuța ta repetitivă, negativă și nu știu, îți dorești multe și nu obții nimic pentru că e căsuța încuiată. Pune mâna și fă schimbări. Aștept înjurăturile, da? Avem leul, forță și succes. Ești puternic? Da. Poți să ajungi să ai succesul pe care ți-l dorești? Da, inclusiv pe plan financiar, inclusiv pe plan emoțional. Ideea e să vrei. Ochiul, invidie. Invidie și protecție. Ca și cum dacă tu ești ochios pe alții care au și care au relații frumoase și care au banii pe care tu ți dorești sau stabilitate pe care tu ți-o dorești, nu fi invidios. Ia exemplu și pune mâna și muncește cu tine ca să ajungi și tu să-ți deschizi căsuța mentală și să ajungi să faci, cum se zice, să profiți de puterea interioară pe care o ai. Nu să stai așa să te uiți la curtea vecinului și să zici vreau și eu, dar știi, eu sunt setat pe negativ. Nu se pupă. Ok. Avem pe unul sarcină și din nou bogăție aici. Sarcina înseamnă abundență, nu neapărat înseamnă creație, da? Nu neapărat că e vorba despre o sarcină. Acum, poate fi vorba despre, avem copii în această etalare, poate fi vorba despre copii, poate fi vorba despre un copil pentru că rămâneți însărcinați sau auziți, nu auziți, există riscul să rămâneți însărcinați dacă nu vă doriți. Aici eu nu pot să spun mai mult de atât. Ai toată puterea să ajungi să faci lucruri mari în această viață, însă până când tu nu vezi frumusețea vieții, până când nu te
autoprotejezi, simt aici, pentru că avem invidie și protecție. Până când nu te autoprotejezi de propriile tale gânduri prăpăstioase și nu le modifici, aș spune că acest potențial să ai această viață fericită pe care ți-o dorești pe toate planurile, va întârzia să apară în viața ta. La capătul cărților avem inima, iubire, o nouă relație, o nouă persoană, o nouă dinamică în relația ta, dacă ieși din setările alea, din căsuța aia care e încuiată cu cheie. Nu pot să zic altceva, dragii mei, îmi pare rău, astăzi cărțile sau mesajele pentru voi sunt pozitive, dar sunt negative în ceea ce vă privește pe voi. Voi trebuie să vedeți că trebuie să faceți schimbări profunde la voi și sunteți pe ultima 100 de metri să aveți curaj să faceți schimbări. Uranul se pregătește să iasă din Taur. Atenție mare, da? Hai să vedem. Universul, toți suntem praf de stele. Aici e ca și cum toți suntem la fel. De ce să încercăm să căutăm motive pentru care să zicem că suntem refuzați sau că o să fim refuzați sau că nu se poate sau că nu o să pot sau că... De ce? Indiferent cu cine ești în contact, este o persoană la fel ca și tine. Pentru că aici vorbim despre conversații cu inima deschisă, vorbim despre lucruri foarte profunde la Taur, da? De ce să nu ai în mintea ta imaginea că ești alături de un alt om? Că nu poți să vorbești cu omul ăla, nu e pentru tine omul ăla, domne, pleacă, da? Se poate citi viceversa. Tu, Taurule, să fii într-o relație și partenerul tău să asculte această etalare și tu să fii cel închis și partenerul tău să zică, ok, eu n-am cu cine, domne, să vorbesc, suntem oameni amândoi, dar n-am cu cine să vorbesc. Nu e pentru tine, Taurul, da? Ca să ne înțelegem, dacă ești partenerul Taurului. Gândește înainte, întâi gândește și apoi judecă. Dacă stăm să ne gândim din punct de vedere psihologic, aici acest mesaj s-a așezat sub mesajul invidiei. Dacă din punct de vedere psihologic încercăm să analizăm aceste două mesaje, ce face mintea umană? În primul și în primul rând, când ceva nu ne convine nouă, o luăm personal și începem să-l judecăm pe celălalt. Sau începem să vorbim din invidie sau ne uităm din invidie la alții și îi judecăm pentru că au ceea ce noi ne dorim. Dar noi nu avem ceea ce ne dorim pentru că îi invidiem pe alții. Invidia nu atrage bogăție, nici abundență, nici nimic de genul ăsta. Întâi gândește înainte să judeci pe alții. Gândește-te, uite-te la tine, uite-te în curtea ta, uite-te la tine ce faci, cum gândești și așa mai departe. Nu mai arăta cu degetul către celălalt sau către alții. Schimbarea începe cu noi, dragii mei. Nimeni nu o să se schimbe și nimeni nu o să facă ceea ce noi vrem să facem, să primim, dacă noi nu facem schimbări cu noi. Turnul avem aici. Deconectează-te și relaxează-te o leacă. Ia-ți mintea de la negativ. Eu aici asta simt să transmit pentru tauri. Ieșiți din lumea asta negativă. Ieșiți. La capătul cărților, foarte interesant, pentru că aici mesajul ăsta e foarte pozitiv. Și spune așa: ți-ai câștigat toate drepturile. Ți-ai câștigat ce? Ce ai tu în momentul de față ca virgulă câștig în viața ta? Cu acest tipar negativ de a vedea lucrurile. Cu această intuiție prăpăstioasă. E ca și cum aici îmi vine să spun că da, o să sune urât,
Sigur o să fie tauri care o să mă înjure, dar asta e, n-am ce face, dragii mei. Tu ți-ai câștigat trăiești ceea ce meriți în momentul de față, pentru că trebuie să te trezești. Trebuie să vezi ce n-ai făcut bine, trebuie să vezi că modul tău de a gândi este negativ, trebuie să vezi că nu ești o persoană care să se deschidă, să vorbească din inimă cu celălalt, nu cunoști persoana de lângă tine sau nu îți dai voie să cunoști cu adevărat tipul de relație pe care îl ai. Nu știu ce să zic, e ca și cum meriți ceea ce trăiești. Îmi pare rău să spun asta, dar sunt lecții, pentru că sunt etape în viața noastră când trebuie să trecem prin chinuială ca să putem să zicem stop, gata, nu vreau să mai sufăr și trebuie să schimb ceva la mine. Asta este momentul click sau cheie din viața fiecăruia dintre noi, este suferința. Când vedem că nimic nu funcționează și totul este împotriva noastră, totul este nu, noi suntem pe nu, e clar că trebuie să facem mari schimbări. Nu pot să zic altceva, dragi tauri, îmi pare foarte rău, eu vă iubesc, știți foarte bine, soțul meu e taur, îmi sunteți tare dragi, însă taurii sunt foarte complicați în a face schimbări, atenție, da? Că fiecare zodie le are pe ale ei. Așadar, dragii mei, nu pot să zic altceva. Eu vă pup, vă iubesc, ne vedem data viitoare.